Gata, Piggy sapă. Noi acum de ce facem? Piggy! Ce e asta? Te-ai văzut? Te-ai văzut? Ce e aia? Aleu! Aleu! De ele fugi. Blob. Mânca! A, dar nu, că... Îi dau damage. Te-au măzgat? Da, hai să batem. Bă, le-au măzgat lângă mine! Dă-i în. Păi, din asta de barță pe ce vezi. Foaie, 19 secunde. Stai să... Mă, stai, stau jos. Eu cred că mor. Am murit. Sau 20. Vezi de ce e important să fii pe crouch. Păi am fost și m-a văzut. Am ajuns la copac. Copacul nu și-a damage. Ancient Tree se numește. Ancient 3, Ancient Machine. Da. E too hard, e too hard. Too hard înseamnă că poate fi tăiat. Sunt scheleți aici, sunt scheleți în pădurea asta. Așteaptă Piggy, îmi iau itemele. Rapid. Gata. Ai topor de bronz? Da. Trage-i pe tine, Pigul. Băi, fraierilor, eu sunt pigul. Trageți după mine, eu sunt pigul. Dă-i, Denis, dă-i cât ai damage. Ce-o picat, ce-o picat? Ancient 3, stai așa. Ei, da, Ancient după bark. mine, pigul. Ce e asta Ancient Bark? An Ancient and Sturdy Material. Mie de One shot, material. da. Oh, mă, Pig. Ia, Denis, ia Ancient Bark. A, eu, ești nebun. Cum se cheamă? Nici că vine ăsta să îndeacu. Mamă, ăsta are, ăsta, mă, ce topor șmecher are. Băi, dă-te că-ți bag o bun. Da, îi dau, da. Dar nu, chiar îi dau damage. Oh. Dar nu, că îi dau. Mamă, pioniu, eu prin casă. Bă, leu! Am trecut pe lângă ciumar. Păi vezi că nu dă chiar așa mult damage. Eu aveam 23 HP și DB mi-a dat. Nu Eu prea zic- e eficient. Dacă mănânc. Rotten and pudrent smelling. Why do you want this? Am găsit o Z. Ce e aia? Uz, Uz da. înseamnă măzgă. Da? Ah. Și am ancient bark. B-A-R-K. Da, se numește scoarță antică. Nu știu ce fac cu asta. Cum adică ce faci cu ea, Denis? E scoarță antică. E ceva, cred că e important. E un material pentru construcții. Eu zic să iei, cât de mult poți. Păi am luat. Păi stai, Denis, mă, tu uiți că n-am nici venit pentru semințe, Denis. păi dar cui trebuie semințe când avem... Dar tu crezi că aici mai dau semințe? Ancient Bark nu, dar noi am venit pentru semințe de pil și nebunii de alea de stejar. Bun. A, nu, că îi dau damage. A, eu. Că nu-i dau damage. Băi, la copacii aia mari, nu-i dau damage absolut deloc. Am găsit sătuc, Piggy. Am găsit sătuc, Piggy. Da? A, dar ești în sătuc deja. Eu nu sunt sat. Cum nu, Piggy? Nu, Te văd în față. A, dar nu sunt sat. băi, Piggy, era satul ăsta lângă tine aici și tu ai plecat. Uite, nici nu mai avea nevoie de casă, că avem deja aici casă, deja făcute. Da? Mamă, vină Piggy la mine. Era capcană, Ai ești văzut? prost? Era Era capcană. capcană? Ce capcană?